Salutare tuturor! Eu sunt Creierul. Cătălin este plecat, iar eu vă voi prezenta episodul de astăzi. În descriere găsiți și canalul meu. Nu ezitați să vă abonați. Vă aștept! Haideți să începem! Generalul american William Tecumseh Sherman a declarat de multe ori că războiul este un iad. Membrii armatei au dreptul să creadă această expresie, însă nu și subiectul acestui videoclip. Locotenentul Sir Adrian Paul Carto de Wiart, ofițer de piatră al armatei britanice, a servit în al doilea război al burilor din sudul Africii, primul război mondial și al doilea război mondial. El a suferit leziuni oribile în atribuțiile de serviciu și a fost mai aproape de moarte de mai multe ori decât poate să numere o persoană. Cu toate acestea, războiul cu siguranță nu a fost un iad pentru acest erou militar care a trecut multe granițe. Pentru acest soldat indestructibil, războiul era ca o a doua casă. În timp ce Wiart era considerat de englezi drept un exemplu de curaj și mândrie națională, el era de fapt jumătate belgian, jumătate irlandez. Acesta s-a născut în capitala Belgiei, Bruxelles, pe 5 mai 1880. Tatălui era Leon Carto de Wiart, un aristocrat, avocat și diplomat belgian. Leon a fost recunoscut la nivel mondial pentru că făcea parte din Marea Cruce a Ordinului Egiptean din Osmandia și Medjidie și era cavaler al Ordinului Belgian. Nu-i nevoie să vă spun eu că, având un tată care deține aceste titluri prestigioase, Adrian ar fi putut avea o viață încântătoare și liniștită. Mama lui era Ernestine Zephyrine Emily, însă din păcate ea a murit la începutul vieții lui Adrian. Același lucru poate fi spus și despre cele 3 surori mai mici ale tânărului viitor soldat de neînvins. Chiar și de la o vârstă fragedă, viața lui Adrian Carto părea desprinsă dintr-un film SF. Când a crescut, reputația lui a fost marcată de zvonuri potrivit cărora el ar fi în secret fiul nelegitim al regelui belgian Leopold al II-lea. Cea mai mare parte din copilăria lui Adrian a fost împărțită între Belgia, Anglia și Egipt. Din cauza afacerilor tatălui său din Orientul Mijlociu, tânărul a început să vorbească fluent limba arabă. Când tatăl lui s-a recăsătorit, de această dată cu o femeie din Anglia pe nume Mary James, Adrian a fost trimis la o școală catolică cu internat din Birmingham, Marea Britanie. El a studiat la o capelă unde a fost învățat să devină chintesența gentlemanului britanic, dar totodată un iubitor al sporturilor. Adrian a fost pregătit să calce pe urmele tatălui său și să devină un om de afaceri sau avocat. Însă puștiul avea alte idei. Fondatorul școlii unde învăța John Henry Newman era cunoscut pentru faptul că spunea mereu: nu te teme că viața ta se va sfârși, ci teme-te că nu va avea niciodată un început. Ciudat este faptul că sentimentele lui Adrian rezonau în profunzime cu spusele lui Newman. Viața în sala de judecată nu îi aducea nicio satisfacție lui Adrian Carto. De când s-a născut, el tângea după adrenalina din timpul unei lupte, emoțiile trăite în război și știa că imediat cum va apărea prima oportunitate, nu va rata șansa să se înroleze. Acea oportunitate a apărut odată cu începutul celui de-al doilea război al burilor în 1899. La momentul respectiv, Adrian studia la colegiul Balliol din Oxford, încercând să obțină diploma de drept. El era un student deloc impresionant, fără note bune în examene și era dezinteresat în general de ceea ce se învăța acolo. Nu a stat mult pe gânduri și când a auzit despre război, a fugit imediat de la Oxford și s-a grăbit la primul centru de înrolare în armată. Adrian știa că trebuia să ia parte la acest război într-un fel sau altul, menționând mai târziu în memoriile sale: în acel moment, am știut odată pentru totdeauna că războiul este menit pentru mine. Îl am în sânge. Dacă britanicii nu mă voiau de partea lor, atunci mă ofeream singur să mă alătur oricărei tabere. În centrul de înrolare s-a întâlnit Adrian cu primul său obstacol, și anume faptul că avea 19 ani, iar la acel moment, vârsta minimă de încorporare era 20 de ani.
Totuși, acest lucru nu l-a oprit, pentru că Adrian a mințit cu privire la vârsta, cetățenie și s-a înrolat sub numele de Trooper Carton. Înainte ca ofițerii să-și dea seama, acesta a plecat la război. Viața lungă și strălucită de soldat a lui Adrian era pe cale să înceapă. Al doilea război al burilor a fost un conflict între Imperiul Britanic și forțele locale din Africa de Sud, alcătuite din Republica Orange și Republica Africa de Sud, cunoscute de asemenea drept Statele Burilor. Adrian a devenit membru al Middlesex Yeomanry, un regiment voluntar de cavalerie al armatei britanice. El a servit alături de Paget Horse, o unitate de elită a cavaleriei britanice, care a jucat rolul de coloană vertebrală pentru armata terestră, ce a luptat în conflictul burilor. Totuși, în timp ce servea în colonia de pe râul Orange, a fost doborât, însă nu de către un soldat inamic, ci de o febră severă și bruscă. A fost spitalizat pentru o perioadă scurtă, înainte să se reînroleze în corpul militar local. Adrian a suferit prima leziune de război în timp ce încerca să traverseze un râu din Africa de Sud, unde a fost prins într-o ambuscadă de trupele burilor care l-au împușcat în stomac și zona inghinală, iar la acel moment avea doar 20 de ani. Când a fost găsit rănit de superiorii săi, aceștia l-au întrebat dacă erau mai mulți buri în zonă, iar Adrian a răspuns nu, dar cei care erau trăgeau foarte bine. El a supraviețuit și a fost transportat înapoi în Anglia pentru tratament, unde tatăl său, furios, l-a pedepsit pentru faptul că fugise de la școală, nu pentru că a fost ilegitim în război. Dar lui nu-i păsa, poate că fusese împușcat, dar a supraviețuit și acum a gustat cu adevărat din senzația războiului, un sentiment care l-a făcut să nu renunțe. Când Adrian s-a recuperat în totalitate, cu toate că tatălui nu era de acord, a decis să renunțe la colegiu și să înceapă o carieră militară serioasă. El a luat un avion extravagant de primă clasă care călătorea către Cape Town, capitala Africii de Sud, împărțind bacșiș întregului personal de bord, după spusele lor de atunci, motiv pentru care a aterizat acolo aproape falit. Dar Adrian nu era supărat deloc, pentru că era din nou soldat, ceea ce îl făcea să se simtă în viață. În Africa de Sud, el a arătat un comportament prostesc, motiv pentru care a fost imediat degradat după ce a fost promovat caporal, pentru că a amenințat cu bătaia unul dintre sergenți. Chiar dacă a reușit în cele din urmă să dobândească rangul de sublocotenent în timpul serviciului său din Africa de Sud, compania lui nu a mai fost implicată în niciun război, ceea ce era foarte frustrant pentru el. Avea spiritul unui luptător rebel, iubea jocurile de noroc, consuma frecvent alcool, socializa cu cine nu trebuia și vâna. Un lucru cu care nu se putea obișnui Adrian era plictiseala. Astfel, atunci când al doilea război al burilor s-a sfârșit, el a cerut să fie trimis în Somalia Britanică. Acolo, Imperiul Britanic lupta într-un război de gherilă condus de către Mohamed bin Abdullah, cunoscut autorităților coloniste prin porecla lui de Mad Mullah sau Furiosul Mullah. Totuși, în loc să-i se îndeplinească imediat dorința de a lupta, Adrian a fost staționat în Mutra, India. Acolo, din cauza plictiselii și lipsei de ocupație, a provocat mai multe probleme. Vânătorile de porci sălbatici călare pe cal au devenit activitatea lui favorită pentru că era cel mai apropiat lucru de o luptă reală. Chiar și această activitate, relativ banală, i-a adus multe răni atunci când a căzut de pe cal, iar calul a căzut peste el, zdrobindu-i glezna. Frustrarea lui Adrian a devenit din ce în ce mai mare și, în timpul unei discuții aprinse cu unul dintre servitori, l-a împușcat pe acesta în posterior, iar superiorii săi l-au întemnițat pentru acțiunile sale violente. El a omorât timpul, dar nu soldații inamici, pentru că a stat câțiva ani în închisoare de la incident. Adrian și-a folosit timpul liber, care era din abundență, făcând exerciții fizice, devenind atât de puternic încât putea rupe pachete de cărți de joc cu mâinile goale. După această perioadă întunecată a trecutului său, Adrian a jurat credința regelui și a devenit oficial cetățean britanic.
În timpul instalării lui în Europa, s-a căsătorit cu o contesă din Austria cu un nume ridicol de lung, pe care îl puteți citi pe ecran. Cu toate acestea, soldatul nostru făcea orice era nevoie, însă cu excepția faptului că nu se lupta, activitatea lui favorită. Când primul război mondial a izbucnit, Adrian era extaziat. A fost în sfârșit trimis în Somalia Britanică pentru a lupta în războiul împotriva lui Madmullah. Adrian a fost repartizat în escadronul Corpul Somalez Călare pe Cămile, însărcinat cu eliminarea dervișilor, pe scurt, adepții lui Madmullah. În timpul unui atac îndrăzneț împotriva unei fortărețe a liderului musulman, Adrian, cuprins de adrenalina luptei, a decis să atace cu capul înainte. Deloc surprinzător, dervișii l-au împușcat pe acesta de 3 ori în față, mutilându-l la propriu. Totuși, acest lucru nu l-a ucis. Și-a pierdut ochiul pentru totdeauna și a fost trimis înapoi în Anglia pentru tratament și realocare. Mai târziu, când a descris ce s-a întâmplat, Adrian a spus: toată experiența a fost înviorătoare și amuzantă. Armata britanică a acceptat dorința lui Adrian și a fost desemnat să lupte pe frontul din vest în primul război mondial, dar cu condiția să poarte un ochi de sticlă. Cu toate acestea, pentru că ochiul de sticlă îi era inconfortabil, el l-a scos și l-a aruncat pe geamul taxiului când era transportat la aeroport. Adrian era un tip ce îi plăcea să arate ca un pirat și folosea acel petic de material negru ca să-și acopere cicatricea de la ochi. Mai târziu, biografii l-au descris ca fiind un pirat gentleman. În luna februarie a anului 1915, Adrian s-a alăturat în al 4-lea gardian al regelui irlandez, un regiment de cavalerie staționat de-a lungul frontului de vest. În timpul celei de-a doua bătălii de la Ypres, când a încercat să înlocuiască unitatea de infanterie, regimentul lui Adrian a fost atacat de o unitate de artilerie germană. Resturile de șrapnel i-au mutilat mâna lui Adrian. A rămas cu doar o parte din palmă și 2 degete. Când un medic de teren a refuzat să îi amputeze ce a rămas din mână, Adrian și l-a smuls singur și a continuat să lupte. Apoi, soldatul de neînvins a luptat în bătălia de la Somme din 1916 și a fost acționat încă o dată precum un lunatic puternic. Soldații care au fost martori au pretins că l-au văzut scoțând cuiul grenadelor, folosindu-și dinții și le arunca pe teritoriul inamicilor cu mâna care mai era întreagă. În timpul atacului asupra unui sat ocupat de inamici, numit La Boisselle, după moartea bruscă a 3 comandanți de unități, Adrian a preluat comanda celor 3 regimente și le-a dus la victorie în țara nimănui, o regiune pustie dintre Belgia și Franța, unde au avut loc lupte crâncene purtate în tranșee sinistre. A fost decorat cu prestigioasa Cruce Victoria, cea mai înaltă decorație militară acordată pentru acte de eroism în fața dușmanului. Ca orice dependent de adrenalină, Adrian voia să se mențină la un nivel înalt. El a continuat să se arunce cu capul înainte în nenumărate lupte, până când a fost lovit din nou de o experiență ce aproape l-a omorât în tranșeele din pădurea Delville, o serie de tranșee atât de periculoase încât i-a oferit pădurii un al 2-lea nume, pădurea diavolului. Acolo, un lunetist l-a împușcat în spatele craniului, însă, fără nicio mirare, lui nu i-a păsat. La fel cum nu l-a interesat nici când a fost împușcat în ureche, șold, picior sau când a avut glezna zdrobită. Când a fost eliberat din spital, el a fugit direct în prima linie a luptelor, bucurându-se de aventura vieții lui. La sfârșitul primului război mondial, a remarcat că s-a bucurat cu adevărat de război. În perioada dintre primul și al 2-lea război mondial, el nu putea sta departe de conflicte. El a luptat în bătălii care au avut loc în toată Europa de Est, susținând Polonia în războiul împotriva Lituaniei, Cehoslovaciei, Ucrainei și Rusiei sovietice. În clasicul său stil, el a făcut numeroase fapte de eroism și aici. A supraviețuit mai multor prăbușiri de avion, însă a trecut peste răni cu nonșalantă. Adrian a luptat de asemenea în măcelul de la Cossack cu un singur pistol,
apărând de unul singur un tren atunci când cavaleria inamică a încercat să îl deturneze. Chiar și atunci când a căzut din tren, în timp ce se mișca, s-a mobilizat rapid, a sărit înapoi și a continuat să lupte. După victoria în războiul polonez, el a rămas acolo pentru 18 ani, însă atunci când a început cel de-al doilea război mondial, Adrian nu a ezitat nicio secundă să ia parte și la această bătălie. Folosind un pașaport fals, s-a întors în Marea Britanie și s-a reînrolat, chiar dacă în acel moment avea 61 de ani, un singur ochi și o singură mână. Aceste neajunsuri nu l-au oprit, pentru că, după cum vă puteți da seama, practic nimic nu îl poate opri pe Adrian Carto de Wiart. Inițial, el a reușit să supraviețuiască, chiar dacă a luat parte la câteva operațiuni dezastruoase, care au avut ca scop eliminarea naziștilor din nordul Europei. În 1941, prim-ministrul Regatului Unit, Winston Churchill, l-a numit pe Adrian într-o misiune secretă menită să îl ajute pe Josip Broz Tito în Iugoslavia. Totuși, în timpul acestei misiuni, bombardierul Wellington, ce îl transporta pe Adrian și camarazii săi, s-a prăbușit în Marea Mediterană. În ciuda faptului că era bătrân, pe jumătate orb și cu o palmă amputată, Adrian a reușit să ajungă la mal, salvând în același timp și unul dintre soldați. El a fost apoi capturat de armata lui Mussolini și trimis într-un lagăr de prizonieri de război de la castelul Vincigliata din apropierea Florenței. A fost acesta sfârșitul poveștii lui Adrian? Cu siguranță nu. El și alți 5 prizonieri, care erau trecuți și ei de 50 de ani, au săpat un tunel lung de 20 de metri pe sub castel și au reușit să scape. Ei s-au dat drept săteni italieni și, în ciuda faptului că niciunul nu vorbea limba, au reușit să fugă de autorități timp de o săptămână, după care au fost capturați din nou și duși înapoi la castel. Când Mussolini a fost detronat și ucis, soldatul de neînvins și ceilalți prizonieri au fost eliberați și trimiși în Marea Britanie. Poate că acesta a fost ultimul război purtat de Adrian Carto de Wiart, dar nu ultima sa experiență în relațiile internaționale. El a fost trimis într-o misiune diplomatică în China și, chiar dacă nu a ucis pe nimeni, el a reușit să-și pună amprenta și acolo, în stilul său specific, stângaci, dar plin de curaj. El a spus în față fostului președinte chinez Mao Zedong că urăște comunismul din inimă, având în considerare că și în prezent China este un stat comunist. Cu toate acestea, aparent, Mao a luat această declarație ca pe o glumă bună. Și, în stilul său caracteristic, a reușit să supraviețuiască unui alt accident de avion în timpul șederii în China. Adrian a murit în cele din urmă, dar nu din cauza războiului sau a rănilor, ci din cauze naturale, la vârsta de 83 de ani, în casa lui din Comitatul Cork, din Irlanda, trăindu-și ultimele momente ale vieții, înconjurat de soția și cei 4 copii ai săi. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut, nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon, unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!